Peste 100 de polițiști din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Călăraș au acționat la finele săptămânii trecute la nivelul județului pentru verificarea respectării măsurilor care se aplică pe durata stării de alertă. Polițiștii au desfășurat în sistem integrat, împreună cu jandarmi și polițiști locali, activități de verificare a respectării normelor legale impuse pe perioada stării de alertă în zonele aglomerate, centre comerciale, piețe, terase, târguri și zone de agrement. Totodată au efectuat verificări și în trafic, fiind vizat transportul local, național și internațional de persoane. Astfel, în data de 4 iulie, au fost verificate 70 de societăți comerciale și au fost aplicate 107 sancțiuni contravenționale, valoarea totală a acestora fiind de peste 100.000 de lei. S-a acționat și în trafic, aproximativ 80 de autovehicule au fost controlate. În urma neregulilor constatate, au fost aplicate 71 de sancțiuni contravenționale de peste 29.000 de lei și au fost reținute 2 permise de conducere. Activitatea a fost realizată cu sprijinul reprezentanților Direcției Sanitar-Veterinare și pentru Siguranța Alimentelor și Ministerului Muncii.